Uite așa te liniștești. De Katia Ryder și Antje Flad. Micul Arici și-a construit o căsuță din crenguțe. Este foarte mândru de ea și vrea să o arate și prietenilor lui. Dar iată că o vrabie vine și, fără să-l întrebe nimic, intră drept în căsuța lui. Micul Arici începe să urle furios. Nu se poate așa ceva! Nu ai voie acolo! Căsuța asta este doar a mea! El răcnește cât poate și e roșu de furie, iar lacrimile îi curg și roaie. Ce caută vrabia asta nesuferită aici? Ursul îi aduce o pernă mare în care să dea cu pumnii ca să scape de furie. Căprioara știe că atunci când tropăi și dai din copite, mânia se potolește numai de gât. Șoricelul îi șoptește încet Ariciului la ureche. Hai să respirăm adânc, toți deodată. Deja furia cea mare s-a dezumflat ca un balon. Micul Arici s-a înveselit. Acum poate să le explice bursucului, șoricelului, căprioarei și ursului din ce cauză s-au înfuriat atât de tare. Ce bine că toți îl înțeleg. După aceea vor putea să se joace voioși împreună. Dar ce s-a întâmplat cu vrăbiuța? De mult și-a găsit loc în altă parte. Și uite așa, chiar după cea mai mare supărare, din nou lucrurile se liniștesc și totul merge bine.